Salutare! Eu sunt Andrei Bondar și astăzi am venit să îi facem o scurtă vizită lui Marius. Facem un interviu să vedem cum el a început de an, cum a fost anul trecut, ca și din punct de vedere sportiv, columbofil. Salutare Marius, ce mai faci, cum ești? Salut Andrei! Foarte bine, mă bucur că mai avem câte o zi de căldură, semi-căldură. Da, e un început timid de primăvară, Da. Dimineața frig, după masa plăcut, soare, 9-10 grade. Cum sunt porumbeii în această perioadă? Porumbeii sunt chiar foarte bine. Sunt mulțumit de cum au decurs ostilitățile peste iarnă. Se pot vedea pentru că ei sunt pe volieră și au stat pe volieră ziua din octombrie. Acum de vreo 3 săptămâni și ceva îi las afară dimineața. Dar chiar foarte bine și sunt foarte mulțumit. Un coleg de-al nostru a fost săptămâna trecută la mine și a rămas profund impresionat de cum arată porumbei. Eu dacă îi văd zilnic sau aproape zilnic, poate nu văd atât de bine anumite lucruri sau anumite diferențe, dar mulțumitor. Ca să zic așa, sunt mulțumit de cum se comportă și cum arată. E bine, păi mișcarea și baia de oxigen ar trebui să fie foarte, foarte benefică pentru ei. Da, mie îmi place să țin porumbei iarna pe volieră, am citit mult despre asta, baia de oxigen, exact cum zici tu. Oxigenul cred că e important. Eu țin porumbei pe volieră și în timpul sezonului foarte mult. Cred că acest lucru m-a ajutat enorm în obținerea rezultatelor pe care le-am obținut chiar cu o echipă mică de porumbei. Dar oxigen, o îngrijire bună și grija pe care o are în special Neasătac, omul care mă ajută aici la porumbei de acasă, face ca porumbei să arate foarte bine. Acum să sperăm că și rezultatele în 2025 vor fi la fel cum arată porumbei. Apropo de rezultate, ai avut și un an 2024 foarte bun, un nou loc 1 național la general palmares 2023-2024 luat împreună. Spune-ne mai multe despre 2024 ca și rezultate, cum ai simțit anul, ce emoții, ce... Da, am reușit să ating o bornă pe care o visam de mult, să fiu a doua oară campion național. În același timp, focusul a fost, ca să fiu sincer, mai mult pe zona asta de general, pentru că acolo aveam o șansă foarte mare. De regulă, îmi plac cursele lungi, dar nu neg. Dacă am un porumbel care performează bine la o anumită categorie, nu-l dau afară, ci încerc să îl exploatez. Și ultimii ani așa au decurs lucrurile, că m-am pomenit cu mai mulți porumbei de scurte și de general în crescătorie. Femela care a câștigat în 2024 este o femelă originală de la Cosmin Dobre, Tandemul Stănescu plus Dobre. Din păcate, la ultimul demifon la care a fost angajată s-a pierdut. E un blestem al meu să zbor porumbei până se pierd, dar m-am bucurat pentru că la respectivul demifon am băgat 5 porumbei, am ocupat locul 1 și când am primit notificarea și m-am uitat pe clasamentul online, m-am uitat și la seria porumbelului, că mă gândeam că numai femela poate să vină. Au fost 5 minute de bucurie sau 3 minute de bucurie și pe aia am realizat că discutăm de un alt porumbel care a câștigat locul 1. Am angajat 5 porumbei, s-au întors 4, am luat locul 1, s-a pierdut cea pe care vroiam să o fac un punctaj și mai bun și așa a avut un punctaj record pentru general palmares. Asta a fost în 2024, focusul a fost mai mult acolo, acum am schimbat un pic. Speranțele pentru 2025, te duci înspre cursele mai lungi? Speranțele pentru 2025 sunt de la cursele lungi, maraton și extrem, deși n-am un lot să zic cum i-aș dori pentru extrem, sunt doar câțiva porumbei. Vom face tot ce e posibil să nu ne facem de râs, să performăm bine. Voi intra mai târziu, la primele curse de viteză nu voi duce porumbei deloc. Vreau să-i antrenez pe cont propriu și probabil voi intra la Tata Bania, la etapa de 300 km, care cred că e a 5-a. Da, a 5-a etapă, a 6-a e primul demifond, 365. Deci acolo, undeva Tata Bania, Paprika, voi intra cu porumbei, fondul și o parte la maraton, o parte la extrem, o parte posibil la fondul scurt.
Și o noutate pentru 2025 este că încercăm să jucăm după un sistem nou și puțin mai inedit și 16 masculi. Am înțeles. Vedem ce iese. Ei sunt mai încăpățânați și acum mă tot gândesc dacă am făcut bine sau nu. Și la antrenamentele în jurul crescătorii sunt mai încăpățânați ca și fetele. Dar acum, dacă tot am făcut modificarea asta de crescătorie, o să ducem proiectul până la capăt și în funcție de cum se întâmplă lucrurile, vom vedea dacă pe viitor mai jucăm masculii sau rămânem pe sistemul care ne-a consacrat, doar femele. Da, probabil ai nevoie să-ți dai un pic timp să vezi. Poate un an poate nu-i de ajuns, poate 2-3 ani de zile să te duci cu sistemul. Dar uite, noi am trecut, eu cel puțin am trecut exclusiv pe masculi, partea asta de viteză de mifon. Pe o chestie, în primul rând, și de compatibilitate și cum te înțelegi. Unii se înțeleg mai bine cu masculii, alții cu femelele. Ele sunt complet, cred eu, diferite în pregătire sau diferiți ca și temperament. Și eu am trecut doar pe femele, am trecut în două considerente. Prima a fost timpul, acum e mai simplu, avându-și pe neasă dacă aici nu pot să mă plâng de asta. A doua chestie a fost temperamentul masculilor, care e mai ciudat de foarte multe ori, de-a dreptul enervant. Femeile se antrenează ușor, lucrez ușor cu ele, masculii sunt mai ciudați. Sau așa-i percep eu. Sunt mai ciudați și poate nu au nevoie, poate nici de atât de mult timp de antrenament. Cel puțin asta am observat în 2 ani de zile de când ne-am focusat pe masculi și ei, adică zboară poți să-i lași mai puțin? Mai puțin, da, și să faci treaba. Aha, interesant. Bun, dă-ne câteva așa detalii din programul tău de pregătire, antrenamente, cum faci pregătirea, trecerea de la înainte de sezon, la văduvie, că asta joci din câte știu. Da. În acest moment, ca să începem cu perioada asta, porumbeii primesc exclusiv orzoaică. Încă, deja de vreo lună jumate, aproape 2, primesc orzoaică. Am revenit la sistemul ăsta pe care îl foloseam în trecut și sunt foarte mulțumit. Și asta la rație, că și cu orzoaică există risc de îngrășare. Primesc în fiecare dimineață polen de albin amestecat cu Energy. Cam 2 părți de polen cu o parte de hrană Energy, adică semințe mici și alte chestii care le conține mâncarea Energy. Orice fel de semințe mici pot fi puse până la urmă, ca să atragă porumbeii să învețe. Cred că la momentul ăsta ar mânca și polenul gol, că deja știu cu ce despre ce e vorba. Și le mai dau porumbeilor în apa de dimineață 1 ml de Magic. Și atât. În rest e pe apă curată. În perioada de năpălire, bineînțeles că am dat o grămadă de suplimente, după care am redus treptat până, vedeți, aproape spre 0. Vor avea parte de 2 clociri. Nu scot pui de la lotul de zbor. Nici anul ăsta, în mod sigur, nu știu ce va fi pe viitor, dar deocamdată nu sunt adeptul scoaterii puiilor. O să îi împerechez în momentul când nu mai rezistă, ca să zic așa. Îi întind cât pot de mult, pentru că voi intra la zboruri undeva prin 17 mai, parcă 17-18, parcă e etapa. După un clocit de maxim 8-9 zile, porumbeii vor fi separați și vor fi împerecheați astfel încât pe 17-18 mai să aibă ouă, dar de data asta ouăle vor fi aproape de scos. Nu voi scoate pui. De ce aproape de scos? Adică ouă de 15-16 zile când îi îmbarc la etapă. De ce treaba asta? Pentru că în alea 2 săptămâni să am timp suficient să antrenez porumbeii cum trebuie. Dacă aș merge pe ouă de 5-6 zile, cum făceam tradițional la prima etapă de viteză, nu ai foarte mult timp de a antrena porumbeii. Pentru că bat la cuib, îi pregătești înainte. Deci un pic schimbăm pentru că e focus pe a doua parte a sezonului. În intervalul dintre cele 2 clociri, porumbeii vor fi ultra antrenați. Deci dacă acum femelele zboară 15-20 de minute cu dispariție și e suficient, cred eu, pentru luna martie, între cele 2 clociri intensitatea trebuie să crească, vă trebuie să ajungă la 40-50 de minute, o oră femelele și să vedem masculi. Acum mai iau și după ce zici tu. Implicit și programul de suplimente se va adapta acestui sistem de zbor, cu foarte puține suplimente până în momentul în care încep antrenamentele și în funcție de momentul în care voi începe antrenamentele, voi începe să introduc partea de recuperare
pe care o fac cu aminoforte, cu miere de albine și cu biotic sau Energy Plus și cu ceai și cu lămâie. Voi introduce înainte de etapa de 300 km impactul. În funcție de prognoza meteo s-ar putea, da, șansele sunt mai reduse aici, să introduc și Fly Power cu Healthy Oil. Dacă nu, va fi introdus la paprika la 370, o masă pentru 500 și 2 mese pentru maraton și extrem. Foarte mult pe zona de sănătate. Tot ce înseamnă Yellow Drops, Impact, Triconatura, chestiile astea le folosesc Tricogo cu regularitate, Propolis, Healthy Oil, toate intră încet. Nu sunt adeptul datului de suplimente aiurea și mai ales la început de sezon nu cred că porumbei au nevoie de atât de multe lucruri. Bineînțeles că, de exemplu, în momentul când vom împerechea porumbei, 2-3 zile înainte vom trece și pe mâncare tip concurs, până ouă, cu cât mai mult supliment de calciu, vitamineral, minerale și le cunoaște toată lumea, adică nu e nimic nou. Iar după ce ouă porumbei, din nou vom aduce rația spre o mâncare dietetică. De data asta nu cred că vom ajunge până la complet ors, că nu are sens. Vom merge pe o super dietă, pe măsură ce ei trebuie să și zboare mai mult. Bineînțeles că orzoaica nu îi ajută extraordinar de tare să zboare o oră jumate, dacă ar fi să discutăm de intervale astea de zbor. Corect. Vreau să încerc un sistem nou la femele, în schimb. Femelele, după etapa de Tata Bania, nu mai vreau să le las afară. Vor avea 1 sau 2 antrenamente pe săptămână cu mașina și participare la concurs. Și acolo voi reveni la o dietă cu foarte mult ors, foarte multe zile cu ors. E un sistem, Andrei, pe care l-am văzut la Frank McLaughlin, un american care concurează bine și mi se pare foarte simplu și l-am descoperit cu mulți ani în urmă, cu 10-12 ani în urmă. Am citit despre el, e cel care a venit și cu ideea de a da vircon în apa de băut când avem probleme de boala puiilor sau când vrem să facem cure de dezinfecție internă. Da. Și a fost și atacat de autoritățile americane pentru treaba asta, iar acum în SUA există vircon H2O care se pune în apa de băut. Dar asta e altă discuție și cei care au discuția noastră să fie precauți și să se intereseze exact dacă vor să facă treaba asta, care sunt dozajele corecte. Dar am văzut sistemul cu femele ținute în chise, îmi place și vreau să le experimentez. Oare va trebui să le ții și închise pe boxă? Pentru 2025 nu plănuiesc să le țin închise pe boxă. Nu cred că are neapărat sens. Dar pentru 2026 o să fac un update sistemului și în funcție de câți pui rămân, mi-ar place să joc sistemul 3 femele la un mascul. Și atunci chestiunea asta cu ținutul femelor închise, doar antrenament cu ușcă și cu 3 femele pe mascul, cred că va genera o motivație extraordinară și cred că ar fi un sistem interesant de aplicat. Și mult de lucru și multă atenție când vin, să știi, să... Multă atenție în primul rând, într-adevăr, la sosiri și antrenamente și concursuri, dar acum am dezvăluit unul din planurile mele. În rest, în sezon, eu mă duc 95-98% pe produsele CS Pharma, pentru că știu ce dau porumbeilor și ce este pus în aceste produse. Sunt și foarte mulțumit de ele, rezultatele vorbesc singure, ți-am spus, cu mențiunea că la început de sezon mai lejer, ca să încheiem teoretic în fanfar la Berlin Național, unde, ca și cei peste 1000 de crescători care angajează porumbei acolo, mai mulți acum cei de pe internațional, să sperăm că, sau cu toții sperăm să câștigăm. Da,
așa cum văd că nu ești foarte interesat de începutul de sezon, mă gândesc că nici cu pui nu ești atât de interesat să-i, adică îi zbor cu asociația, duci în antrenamente sau ce o să faci? Da, în 2024 n-am fost interesat aproape deloc. Am prins niște etape extrem de ciudate, care mai mult m-au speriat decât m-au ajutat. Dar la pui am următorul plan. Prima dată, planul meu este să fac cu pui 10 antrenamente de la 100-100 de kilometri zilnice. Un sistem văzut la domnul Horvat în Ungaria, Horvat Karoli. Și după asta, planul este să vin la ultimele 2-3 concursuri cu filiala, inclusiv etapa de parcă Bratislava, 400 km. Da. Sper ca toți puii să zboare Bratislava, măcar. În ciuda faptului că am tratat eu mai cu indiferență, puii, să știi că, sau cel puțin asta e experiența mea, în anii în care noi în județ am avut etape mai lungi la pui, s-au selectat porumbei mai bine și au rămas porumbei mai calitativ pe viitor. Din punctul meu de vedere, având multe etape scurte, rămâne și mult balast, care oricum se selectează. La prima mai greuță de 300-400 km se cam scutură. Ăsta e planul cu puii. Încerc să ofer multă grijă și multă atenție și puilor peste an. Cred că principala atenție a unui columbofil trebuie să fie orientată către crescătoria de reproducție. Porumbeii de reproducție trebuie pregătiți ca porumbei de zbor și îngrijiți foarte, foarte bine ca să avem pui. Puii după aia îngrijiți foarte bine și dacă ăștia doi pași se fac, e mai ușor la maturi. Dacă pleci cu probleme la reproducție, problemele se duc la pui, inevitabil se duc și la maturi și e un circuit așa care se leagă și în zona problemelor. Da, ca un cerc vicios, adică te intri în el și undeva trebuie să spargi și prima oară trebuie să spargi la reproducție acolo, să intri și să reglezi lucrurile și probabil cum am făcut-o, îmi dau și exemplul meu cu Magic, mi se pare extraordinar să dai acizi grași porumbeilor, întărești pe termen mediu și lung sănătatea porumbeilor, îi lași pe ei să lupte mai mult și cu bacteriile și cu tot ce e pe acolo și bineînțeles, mă gândesc că și vaccinarea puilor, nu? Că aici de vaccinare. Am început anul trecut un sistem pe care l-am văzut la câțiva colegi de afară și chiar am discutat cu Rav Herbots de treaba asta cu medicul veterinar, undeva cu 5 vaccinuri pentru pui, RP, Salmo, Difto și ARP, sau pe așa, pentru o foarte bună imunitate, cu foarte mult Magic, exact cum ai zis tu. Yellow Drops Propolis, vitamineral și vitamine, cred că e suficient la pui. Da. Cred, deși am făcut, să știi, greșeala asta în trecut, cred că nici la pui foarte multe suplimente în perioada de libertate, să zic așa, nu sunt necesare și de multe ori pot să facă și rău. Adică majoritatea suplimentelor au ca și excipient zaharuri. Zahărul face și rău, în cazul porumbeilor și chiar sau oamenilor mai hrănește și candida și alte ciuperci care se dezvoltă și nu sunt toate benefice. E o descoperire pe care am făcut-o cu timpul. De-aia cam ăsta e planul cu ce vreau să dau la pui. Poate dacă simt o problemă, să fac o cură de triconatura și cam atât. Puii care n-au conformație bună sau care n-au o sănătate bună, îi elimin foarte, foarte ușor. Dar, deși în ultimii 2-3 ani am cam neglijat puii și datorită programului și am zis, bă, nu contează atât de mult, îmi doresc și sper ca toți puii să zboare etapa de Bratislava. O etapă de 400 km, faci un pic de selecție deja între porumbei. Da, un derby frumos pentru zona noastră aici. Da. Marius, poți să ne prezinți un porumbel de anul trecut? Da, o să vă prezint o femelă dragă mie. Este femela 254, care a fost locul 30 pe județ la Berlin, locul 60 ceva pe
interjudețean la noi. O să o și dau în mână. Este o femelă jumătate Stickelbaut din linia de la Franz Labef, de care cred că o să mai auzim, să zic așa. Berlin rămâne cursa mea favorită și de asta am prezentat un porumbel. Așa cum am zis, campioana la general nu mai este. Am mai avut o femelă cu 2 locuri, 1 la viteză, am prins-o în Portugalia. Aici sunt porumbei care au jucat Berlino și mai am o pasăre de viteză în crescătorie cu 3 locuri super bune, că au avut, nu știu, în jur de 1 punct jumate, 2 din 3 viteze. A lovit-o Uliu și pe final de sezon n-am mai reușit să mai vină de față. Am lăsat-o totuși în crescătorie și vreau să o angajez chiar la 700-800 de kilometri, dacă va rezista sau nu. E femeia tot de la Stănescu. E tot femeia de la Stănescu, dar excepțională la curse de viteză și până în 500 de kilometri a fost veneam împreună și cu cealaltă femelă, veneau pană la pană. Da. Deci o femelă senzațională. Ce părere ai de... Super, sănătate, curat. Acum eu, ca și nu sunt așa specialist pe maraton, dar pare, da, o femelă mai de extrem, de cursele mai lungi, cu musculatură mult mai... Eu eram curios cum îți pare, și chiar să transmitem asta, cum îți pare porumbei. Din punct de vedere al sănătății, chiar foarte bun. Îmi place mult la capul porumbeilor, mă uit în gât, să fie curați, are trahea coborâtă, vieroz. Chiar... Suntem pe drumul cel bun. Da, sunteți. Asta are și un până super frumos. Da. E... Penajul e obținut cu hrană de calitate, cu suplimente, cu un program bun de năpârlire și porumbeii primesc de 2 ori pe săptămână baie cu blusal. Nu e un secret că eu postez tot mereu asta pe Facebook, dar 2 ori pe săptămână e... Interval de câte zile faci? Sper să nu greșesc. Facem sâmbăta și lunea, marțea, ceva de genul ăsta. Și vin toți? S-au obișnuit să facă, adică... Da. Dar în sezon eu de multe ori când sunt pe aici și mă ocup eu de porumbei, circul destul de mult, este că le pun baie în fiecare zi și fac în fiecare zi porumbei. Că la mine, cel puțin, dacă cumva a plouat, asta nu le... Îți dai seama că și aceea este când nu au chef să facă. Dar cam asta este regularitatea și eu am observat că dacă au măcar o dată pe săptămână, ca regulă, dacă au de 2 ori e chiar perfect și penajul se curăță, e aranjat. Da. Până la urmă e vorba de felul în care întreținem porumbei, iar pusul de baie e ceva simplu. Corect. Dacă au făcut bine, dacă nu... Oricum și e disciplina, obișnuința, dacă poți să-ți obișnuiești în stilul ăsta, e perfect. Da. Super! Să arată bine porumbei, Marius. Cred că va fi un sezon bun, sperăm acum la maraton și extrem, nu? Da, să dea Dumnezeu să fie bun, să dea Dumnezeu în primul rând să fie pace și să se mai liniștească alte probleme care ne împiedică de multe ori să ne focusăm exclusiv pe porumbei și să avem concursuri reușite. Asta e cel mai important. Marius, mulțumim că ne-ai primit în vizită, îți dorim să ai parte de un sezon 2025 plin de succes și cu emoții puternice la susținere de la maraton și extrem. Mulțumesc și eu pentru vizită. Multe salutări!